Salutare lume! Salutare! Ce faceți? Acesta este episodul What? 3 din Minecraft. No, Ce? am dat în altă mină. Da, bă, tot acolo e light, adică trebuie să sar de el Nu acolo a cred. fost. E acolo a fost el și... E, alone aici. Da, alone. Și mi-a venit în cap o idee de casă. Și... Dar trebuie să avem lemn. foarte mult lemn pentru Grămadă. casa care vreau eu să fac. Și cam puțin cabel pentru că vreau să am și... Să o facem din subsol. cabel, mă. Nu facem... Mamă, de ce am din lemn. fier la greu? Are fer, are și haur. Mamă, păi, Are de toate, bă. cu banii ăștia mi-au o dacie, băi. Și îmi voi face un termoscop de Aoleu. iron ca să fie. Ca să fie cu noroc. Aoleu, ce e acolo? Da, și light rămâi acasă. Eu? Să-mi iau mâncare. Stai, ce? Să mă duc eu nepregătit. Nu mă cheamă. Salut. Hai, taci din gură. Așa. Hai să-mi iau și astea 20, că na, poate picăm într-o creput. Opa, ce aici? Iau tot cabelul care îl găsesc? Da, ia-l tot, că s-ar putea să avem nevoie de el. Adică îți dai seama că o să avem nevoie, da? Păi Nu? da. Aș avea nevoie de ajutorul tău. Eu nu vin niciodată să te ajut pe tine. Mă, vină cu a. De ce? Bine, dar bine, fac casa singur, o să Ce era? A, tu faci casa. Stai, mă, bă, după ce termin și-o de minat. Da, eu mă apuc de ea. Fă-o singur atunci. Ok. O să vin când pot. După ce termin mina asta de explorat. Bine. Și ia zi, nu te primesc bă în casă. Te prime salut. Și dacă găsesc diamond, ți-ți dau? Nu-ți dau. Cel mai mult prieten. Dirt și mai mult dirt. Un dirt, două dirturi, salut. 3 dirt. Și mi-a venit în minte o casă chiar super, Super urâtă. adică așa pătrată, știți, adică pătrată și sus acolo. Oh. Sus acolo, să fie sus. Am căzut, nu, Așa. nu, dar nu cred. Și trebuie Dar nu cred. trebuie lupat. Unde e mă casa? Iar am pierdut casa. Unde? Toa, Stai mă că n-am memorie bună. se vede. Unde e casa? Unde să fie? La locul ei. Unde? Oh my god. Vrei să zic coordonatele? Adică da, stai că eu nu sunt pe zic coordonatele bune. coordonatele, hai. Nu, găsește-le că sunt în mină. Îți dai seama că nu prea e locul potrivit. Nu contează. Gata, am găsit-o. Toa. Era sub mine. Fă un turn înalt acolo ca să-ți dai seama. Eu așa mai făceam. Păi asta fac. Era turnul țiganilor ăla. Salut. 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 Mamă, cât cabel sunt. Uite, alt fer. Așa. Să-mi fac o lopată din fer. Bă, era decât una, nu cred. Hai că iau eu altă dată cabelul ăsta. Iată, mai e și încolo o parte. What? Nu, în lavă. Așa, și să începem să facem amenajarea pentru casă. Hai. Nu, tu stai acolo jos. Nu, păi vii. Păi, eu am nevoie, uite, eu o să-ți dau ceva. Stai, Ce să-mi dai? să tai frunzele. Bă, păi... Nu sunt... Bă, nu. Te-ai gândit mult? Haide, mă, vino încoa dacă vrei să mă ajuți. O, că vin. Ai mâncare? Ce da? Câtă? 5 bucăți. Eu am 10. Și credeam că eu am puțină. Trebuie să mai facem rost, bă. Păi, dacă e să... Hai mă, vii sus. Vin. Uite-l cum vine, uite. Salut. Uite cum vine băiatul. Băiatul cu telefoane. Hai, băiatul cu telefoanie. Telefoane. Telefoanie? Nu cred. Haide. Vezi că pun... Bă, doamne. Vezi că pun aici tot ce am luat. Se face seară, se face culcă-te, nu este noapte, hai, vino,
hai să găsim un loc. Deci, uite, eu îți dau asta ție. Ia, Ce asta? foarfeca, da? Foarfeca. Ce să fac cu farfeca? Și tai toate frunzele de aici. Te rog. Da? Da, hai, și eu mai Ca am- ce? A, cu asta e mere sau ce? Ce nu? Cică că asta e bine. Yes. Păi, dacă-s doi, puterea nu crește, salut. Lag, s-a blocat. Serios, What? gata. What the fuck? Ați văzut ce lag? Gentleman. Adică primul... Mă, ce Primul faci, bă? lag. Uite-l, mă. Bă, ia uite-l, mă. Eu zic să ia tot asta de aici și el. Dar știi că poți să iei și frunzele, nu? Taci mă din gură. Pe frunzele le iau. Mamă, să face seara. Hai să ne culcăm. Bine, hai. Bă, un turn și mai înalt să vadă din zgârie nori. Din Polonia? Da. Polonezi. Din Polonia, Bă, sigur n-ai... Tu n-ai astupat asta? Aaaa. Mă mir că nu a venit cineva să ne distrugă. Bă, foarfeca asta se duce repede, bă. Păi, Câte de-astea trebuie să fac? păi nu trebuie să faci, tu doar mă ajut să tai alea ca să... A, să facem pentru casă. Păi da. Eu credeam că vrei să facem stacuri. A, nu, ce mă? Nu mă, o folosim la amenajare, adică... Păi da, asta bă, vreau să și fac cu ea, da. Dă-te mă de aici. Stai mă, care-i spați? Tu nu mă ajuți, acasă doar la ce zic eu, da? De parcă stă așa de prost. Dă-te mă de aici, dă-te din Nu fața mă dau, mea. frate, nu mă dau. Bă, nu mai Ți-am dau. dat cu lopata, hai. Nu știu, frate, nu mă interesează. Trebuie să fie destul de mare. Bă. Păi da, mă, e mare. Cât de mare vrei să fie? Vrei să fie Palatul Becali? Mai mare, băi. Mai mare, Ăla e nu? mic rău. Ăla e mic, nu? Pe lângă ce facem noi aici. What? Păi, nu o să Bă, fie... păi și cum urcăm la loc? Deșteptule. Nu mă Hai lași, că am un stack de astea și încă 43. Hai că am. mă lași că știu ce fac. Da. Să vede. Hopa, am pus până aici. Ai lemn? Bum, damn nigga, hopa. Zi, ai lemn? Nu. Auzi, mai e ceva în chest? Da, am pus eu. Lasă-le aici. A, ciuperci. Oh, ia uite, 42 de fer. Păi... Eu sunt expert la farmat. Hai mă să luăm... Care era unealta aia cu care se făcea lemnul rapid? Toporul. Ai unul? Am două, ia-l. Dă și mie unul. Da, te duci să tai copacii. Da! Ia, uite-l, ia-l pe ăsta și ia-l și pe ăsta. Mama, ai făcut de iron! Păi da. Mamă, ce copil! Ce vrei, mă? Păi da să tai mai repede. Așa. Hai, du-te și lasă-mă aici în treaba mea. Până Vrei să vine facem o să- casă în copac? Da, nu! Sunt prea mici copacii ăștia. Da, Copacii din jungle erau mai mari. jungle. Din jungle cu... Stai mă, cât lemn trebuie? Păi, oricum nu e de ajuns ce am eu, dar... De-aia vreau să fac mai mică, știi? Păi o facem destul de micuță. Adică cam așa cum am făcut-o acum mai bine? Stai că... Păi stai mă, transformăm și lemnul ăsta care l-am eu. Adică da. Nu, e cam mare, să știi. Lasă-mă așa. A, ne urcăm în copăcel. Păi da, lasă că știu eu, am un... Așa, Tom, ia copacul. Tot? Da, tot. Nu mă, lasă că ne urcăm în copăcel și vedem. Bine, fă-l drept, uite, lasă-mă că-l fac eu pe ăsta, lasă că-l fac eu pe ăsta amenajat. Dă-te, dă-mi... Nu cred. Știi că nu stă dacă n-are lemn. A? Nu stau frunzele dacă nu are A, lemn. da? Da, dă-mi înapoi. Ce? Dă-mi și frunze și tot. Dă frunza, mă, tu mă pui pe mine, ia, domnule. Înapoi asta. Așa, ia-ți înapoi ăla. Deci eu încep să acopăr cu lemn, da? Nu!
Tu, Ba îmi da. dai, tu pui tot lemnul în chest. Ok. Și tu unde ai pus lemnul? Ce? Păi lemnul în chest și am și eu câtva. Asta, bă, stai să-l farmezi, adică... Știi tu la ce mă refer. Da, da, știu, cum să nu știu. Sunt tot termenii ăștia. No, bravo, mă. Așa. Mamă, dar avem prea puțin. Mai ai tu la tine? Da, 47 de la neprelucrat. Uh, Păi e da, puțin. ce-am să te mai duci să faci, că până fac eu aici... Hai mă, cred că avem destul, că sunt aici la stacuri de-astea. Mă duc să aduc și cabel, stai să iau și cabelul. Nu facem din cabel. Păi fac eu ceva din cabel. Ah, da. Hai că încep să fac asta. Bă, ce faci mă tu? Bă, du-te și la lemn, că am eu o idee. Nu ai tu nicio idee, lasă-mă să fac asta. Mă las, Pun niște lemn pe aici. mă las să fac eu cum știu eu. Să fie bine sau... Deci, spune-mi unde să pun lemn și pun. Uite, pun aici. Nu, că vreau să fac altceva. Eu vreau să pun cu scări, să fie șmecher. Cum, mă? Vreau să știe. Stai, mă, cu ce spargeai repede lemnul? Cu toporul. Cu toporul, de câte ori ți-am mai zis? Ah, da. Stai. Bă, și aveam atâta... Deci atunci înseamnă că pun ăsta la loc, udul. Nu? Ăsta, doamne, udul. Așa, o sabie, mi-a un dăsță, mi-a mâncare. Vino și dăm toporul, vino și dăm toporul. Vino și dăm toporul. Care e toporul? Ah, ăla de iron? Da, Ah, păi vreau și eu. Și eu ce fac? te duci Stau? și lemn. Păi mai am decât unul de piatră care mai are un pic și de spargi. Nu contează. Nu contează? Hai mă, că avem destul. Ah, dar ne mai trebuie și de scări și... Ah, e de muncit o grămadă. Păi, dacă vrei o casă șmecheră, trebuie să muncești la ea, să știi. Că nu ți-o dă nimeni așa. Mai ținem episodul? Fac scările și Ok, ok. noi. Episodul 3. Asta a fost cel mai OP. Cel mai OP și plictisitor, din păcate. Da. Dar nu contează. Eh. Acolo un dizliche, ceva, contează. E bine, nu iau. Bam, bam, bam. Se pare că mai am nevoie. Bam, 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 bam. Hopa. Tu ce? Doamne, dar l-ai făcut strâmb. Bă, ești nebun. Ce Ah, ba strâmb? nu. Dreac capul. În Minecraft nu e nimic strâmb. Așa, gata, gata. Lasă-l așa. Păi mai spar și ăsta. Așa, și acum o să fie pe platou. O să vină bine. Așa, și acum... Da. Ce mai distrug? A? Mica, îmi trebuie mie ăla. Ce? Ăsta? Nu, crafting table-ul. A. Deci eu ce mai duc să mai iau? Nimica. Lemn? Ok, terminăm și noi episodul aici Da. și ne revedem cu episodul 4 cu casa făcută. Off Salut. camera. Bye bye.